astăzi este o nouă zi cu mine și Andrei. Ok, frate. Salut, Silent. Salut, dar de ce ești așa? Azi, practic, Andrei era răcit în acest episod, o să răcească. O să vedeți voi, așa că un like, share, subscribe. Hype dacă aveți. Bă, vezi că Andrei vrea multe like-uri, omul meu. Mă vrei bătaie? Da, bătaie vrei? Ok, Andrei, practic, când o să răcești? Ce frig mi-este. Bă, Andrei, acum dacă tu spuneai că ți-e frig, vreau să spun și eu ceva. Ce? Nu pasă. Mă, ce pe bune? Nu-ți place prietenul? Nunți. Bă, da, îmi plac, dar asta nu înseamnă că trebuie să stau de vorbă cu tine, nu? Nu, dar mi-e foarte frig. Poți să mă duci să te duc unde? În pod? Acolo este cald. Păi, da, pot să te duc în pod, dar tu cum vei merge? Asta e o întrebare de... Nu pot să mă mic. Deci nu pot să mă... Mic. Mișc. Ok, Andrei, vină cu mine. Vii? Ok. Știi să te duci singur în pod sau vrei să vin cu tine? Mă duc eu singur în pod. Ok, să ai grijă, te pui pe acel pat portocaliu, da? Ok, mă duc. Tu stai pe afară sau în casă, fă ce vrei. Ok, o să stau în casă. Ok, mă duc. Ok, eu o să stau în bucătărie la etaj, dacă e ceva... Bine, o să stau aici, practic. Dacă e ceva... mă chemi... Ok? Da. Ok, guys, el s-a dus aparent. Intri cu viteză în centru comercial, într-o parcare, cu toată sectoarea. Bravo, foarte bine faci. Ambasadorul României, Federația Rusă, a fost așteptat la sediul Ministerului de Externe de la Moscova, programată de jurnaliști. Cristian Istrate nu a răspuns la întrebări. Petersburg a fost declarat persoană
Păi, dar și românii nu au dat afară pe consulatul Rusiei de la noi. Da, și mie afară. Și acum a dat și Rusia. Dar nu e normal că tu îmi dai mie afară oamenii din consulatul din România și acum... Ok, guys, am ieșit și eu un pic afară. Deja stau de 2 ore afară. Acum e timpul să mai merg în casă. Și aștept să se trezească și Andrei 2010. Să merg la el. Nu știu de ce aș face asta, dar presupun să mergem. A lăsat ușa de... ba nu, am lăsat eu această ușă deschisă. Hai că o să merg la el. Dar să nu fac multă gălăgie. L-am pus să se ducă aici sus. Este? Uite-l că este, doarme. Ok, guys, el doarme în momentul de față. Să-l trezesc, să nu-l... Silent. Mai trezit, dar nu e problemă. Scuză-mă că te-am trezit, dar am venit să... Bine, am luat un medicament. Am venit să-ți dau un medicament. Îl vrei? Da. Ok. Uite aici medicament. Așa, poftim medicamentul. Mulțumesc. Mă simt un pic mai bine. What? Nu cred că se simte și el în sfârșit mai bine. Deci omul meu se simte un pic mai bine. Ce? S-a întâmplat ceva? În spatele tău? Ce este în spatele meu?